a început școala, mami nu-mi dă pace. Raluca, temă la italiană. Raluca, hai să învățăm la istorie. Raluca, hai fă-ți tema la română. Și ce e cel mai rău? Raluca, hai la matematics. Uneori am impresia că părinții ăștia nu au fost niciodată copii, că nu s-au jucat Roblox sau Fortnite, că nu făceau filmulețe pe TikTok. Sunt Raluca și azi o să vă spun ce am descoperit despre copilăria părinților mei. Să fim copii pentru încă o zi. Ghiciți ce? Am avut dreptate. Ei habar nu aveau de jocurile și aplicațiile de pe telefon, tabletă sau calculator. Nici măcar telefon să vorbească între ei nu aveau. Incredibil! Și atunci, ei cum se distrau? Ei bine, poate nu mă credeți, dar și ei se jucau. După ce își făceau temele, ieșeau în fața blocului, unde stăteau până seara. Distracția preferată a fetelor era să sară elasticul. Doi copii îl țineau de o parte și de alta, iar cel de-al treilea sărea. Când călca pe elastic, greșea și trecea la ținut până îi venea din nou rândul. Un alt joc cu sărituri era coarda. Pe asta am încercat-o și eu, dar nu-mi iese foarte bine. Țară, țară, vrem ostași! Părea să-i amuze foarte tare pe copiii de atunci. Câțiva forma un lanț, ținându-se strâns de mâini în timp ce altul alerga în forță să rupă acel lanț. Spuneți-le părinților voștri și de jocuri precum castelul, împărate luminate cât e ceasul sau frunza. Sigur își vor aminti de ele și le va apărea un zâmbet în colțul gurii. Când era urât afară, nu aveau prea multe variante de petrecere a timpului liber. Stăteau în casă și se jucau sau citeau. De uitat la televizor nu putea fi vorba. Erau televizoare alb-negru. Și nu era program non-stop și nici 100 de canale din care să alegi. Exista un singur post de televiziune care, asta chiar nu o să o credeți, avea program doar 2 ore pe zi, de la 8 la 10 seara. Și nici atunci nu prea aveai la ce să te uiți. Era un telejurnal, adică știri și un film. Și gata! Mă întrebați de desene animate? Am înțeles că erau doar în weekend și câte 10 minute și majoritatea românești sau rusești. Cele străine, precum producțiile Disney, erau foarte rare. Cu ce se jucau copiii din anii 70-80 când stăteau în casă? Aveau jocuri de masă, cu zaruri și jucării care nu aveau nimic în comun cu cele de acum. Și chiar și aceste jucării erau greu de găsit și nu toți copiii și le permiteau. La fel se întâmpla și cu dulciurile. Sunt sigură că și vouă vă vine greu să credeți că părinții noștri nu au văzut în toată copilăria lor rafturi pline de minunății delicioase. Preferatele mamei erau mentosanele, iar tatălui meu îi plăceau la nebunie bomboanele Chip. I-am întrebat pe amândoi de gumă de mestecat. Mi-au zis că se găsea doar una fără micioasă
care era doar dulce, fără vreo aromă și nici măcar nu era bună de făcut baloane. Dar în decembrie 1989 lucrurile s-au schimbat. A venit Revoluția și odată cu ea o invazie de dulciuri. În mare parte turcești, magazinele apărute la colțurile blocurilor vindeau gumă de mestecat cu surprize care făceau din copii mici colecționari. Atunci au descoperit și bomboanele de fructe și ciocolată cu nume haioase care au devenit rapid deserturi preferate. Bonibon, mini mini cicolata bonibon, ceantă de gete bonibon. După anii 90, totul s-a schimbat. Televiziunea a început să emite aproape non-stop. Au apărut filmele și serialele străine. Ia întrebați-vă părinții cine era Jere și scrieți-mi ce v-au zis. Tati mi-a spus că nu mai era nimeni pe stradă când apărea el la TV. Au apărut și desenele animate. Erau în fiecare seară câte o jumătate de oră înainte de știri. Un mare pas de la câteva minute în weekend. Elle aime bien la vie sans vie, dans son joli pays sans vie. Wind, water, Hot, go planet! By your powers combined, I am Captain Planet. Captain Planet, he's our hero, gonna take pollution down to zero. Au apărut și emisiunile pentru copii, emisiuni de talente și de cultură generală, care îi captivau pur și simplu. Tip-top, tip-top, mini-top. Tip-top, mini-top. Tip-top, mini-top. Nu știu bine să vorbesc, nici măcar să iscălesc, dar știu sigur că aș vrea să devin vedeta ta. Abracadabra a fost un adevărat fenomen. Mami și acum când vede un anumit actor îmi zice: uite-l pe magician. Abracadabra, mare magie. Abracadabra, abracadabra, vrăjitorie. Abracadabra. Au apărut chiar și primele calculatoare și jocurile pe calculator. Dar vă dați seama că nu toți aveau așa ceva. Muzica străină a pătruns în sfârșit și în țara noastră. Copiii și tinerii și-au descoperit idolii în emisiunile muzicale. Vă dați seama ce eveniment incredibil a fost vizita regelui Pop la București? Michael Jackson a vizitat prima dată România în 1992 și a fost printre primele staruri internaționale care au venit pe aceste meleaguri. Deci, domnule Michael Jackson a participat la o conferință de presă și, spre surpriza ziariștilor care fuseseră informați că totul va dura un minut, Michael Jackson a vorbit mult mai mult. Nebunie totală!
oricine își dorea să fie acolo și ar fi făcut orice să-l vadă pe megastar, chiar și din copaci sau de pe acoperișurile blocurilor. Televiziunea prin cablu a fost o altă minune la care românii nu îndrăzneau nici măcar să viseze cu câțiva ani în urmă. Au apărut canale specializate unde se transmiteau doar desene animate. Right now, people all over the world in 85 countries on 4 continents are watching A Bear on a Stick. Cartoon Network, the best place for cartoons all over the world. Sau doar muzică. A apărut generația MTV, cu adolescenți gata oricând să alerge în discoteci, să danseze pe muzica celor de la Take That sau Backstreet Boys. Ar mai fi multe de spus. Când încep să povestească din copilăria lor, părinții mei pot vorbi cu orele. Noi, cu siguranță, nu găsim mai nimic atractiv în modul cum își petreceau ei timpul, dar se pare că lor le-a plăcut și chiar se distrau. Iar dacă peștișorul de aur i-ar face din nou copii, nu cred că s-ar supăra. Dacă v-a plăcut povestea de azi, știți ce aveți de făcut. Vă aștept și săptămâna viitoare. Până atunci, spor la teme. Pa, pa!